Cei doi se deplasau dinspre Târgu Jiu spre Bobu. În apropiere de Scoarța, șoferul a pierdut controlul volanului. Mașina a părăsit partea carosabilă, a lovit un copac, după care s-a oprit în șanțul de pe marginea drumului. Ce s-a întâmplat? Avaplanare. M-am întors odată, am venit cu botul în zid, în mal, din mal, spate m-a tras și spatele am lovit copacul. Martorii accidentului povestesc că autoturismul rula cu viteză foarte mare. Viteză! N-are viteza din colo, a derapat și a întrebat. L-a furat, auzi, în curba aceea. Din primele cercetări, polițiștii au stabilit că neadaptarea vitezei la condițiile de drum este principala cauză a producerii accidentului. Șoferul, un bărbat de 39 de ani din Târgu Jiu, în timp ce conducea un autoturism pe drumul național 67 din direcția Scoarța către municipiul Târgu Jiu, a pierdut controlul asupra direcției pe fondul neadaptării vitezei de deplasare la condițiile de drum. În urma impactului, pasagera din dreapta a suferit un traumatism la cap. Ea a fost transportată la spitalul de urgență din Târgu Jiu. Mașina a fost distrusă.